Avram. Eu mă numesc Vasile Avram, numele meu vechi este Vasile, iar numele nou l-am primit atunci când m-am întâlnit și eu cu Domnul Iisus. Eu m-am născut un om păcătos din părinții mei Adam și Eva. Și a venit o zi când Dumnezeu m-a invitat miraculos în Israel. Și mi s-a revelat miraculos și mi-a spus așa: nu vrei tu să fii copilul meu, să te binecuvântezi, să fii un om binecuvântat, fericit pe acest pământ? Și am spus: da, Doamne, vreau. Și din acea clipă, scumpii mei, sunt cu adevărat un om care îmi pasă de tot ce se întâmplă în jurul meu. Îmi pasă de semenii mei. Sufer, plâng, mă bucur, sunt fericit împreună cu Mântuitorul Iisus și împreună cu semenii noștri. Am o soție aici, care o cheamă Margareta. Acum 10 ani, împreună cu ea și cu fiul meu, Cristian, al doilea copil s-a numit Ciprian, Dumnezeu m-a trecut prin o încercare. Fiecare om de pe pământul acesta este trecut prin încercări și fiecare om are de dus o cruce. Nu la gât, nu la picior, ci suferința, durerea, necazul, păcatul, nelegiuirea. Aceasta este crucea noastră, scumpii mei. Și Dumnezeu cu adevărat mi-a dat o cruce să o duc și a fost destul de grea. Și soția mea, și copilul meu, și semenii mei, și vecinii mei, a ajutat acum 10 ani să pot să-mi duc crucea până astăzi în locul acesta. Și mulțumesc lui Dumnezeu. Scumpii mei, viziunea pe care mi-a dat-o Dumnezeu acum 10 ani în grădina Ghețiman din Israel a fost și este să duc dragostea și iubirea pentru semenii mei și pentru țara mea, să fie o binecuvântare pentru ei. Vineri seara am fost călăuzit la restaurantul Thomas. Acolo a fost adunat Partidul PD. Și am pus o întrebare. Și am spus așa: de ce este atâta tensiune? De ce este atâta necaz? De ce este atâta suferință acolo în Parlament, în Senat și în Casa Poporului? Și mi-a dat un răspuns foarte ciudat. Și mi-a spus așa: în mijlocul nostru este o prăjitură. Și nu știm cum să o împărțim. Și am spus: nu știți? Uite, vreau să vă spun eu cum să o împărțiți. Luați fiecare din ea câte o bucățică, îndulciți-vă și strângeți la masă rotundă și găsiți cele mai frumoase soluții pentru poporul acesta care cere și suferă și nu știe cum. Au rămas surprins. Alții s-au uitat mai cu bucurie la mine, cum vă uitați și dumneavoastră. Alții s-au uitat poate mai apăsați. Alții s-au uitat cu durere. Alții s-au gândit: oare ce vrea să spună omul acesta? Și am plecat acolo pe mei și ne-am văzut de drumul meu. Acum aștept cu răbdare, cu dragoste, cu sensibilitate, ca stăpânul meu cel viu și adevărat, care deține toate lucrurile în cer și pe pământ și sub pământ, și care își iubește creaturile și vrea cu adevărat să le facă creaturile Lui. Aștept să se întâmple ziua și ceasul și clipa și momentul când să mă duc acolo, în mijlocul fraților mei, și să le ajut să împărțim acel tort. Haideți să-L aplaudăm pe Domnul Iisus, să ne mai trezim puțin. Venind din Israel, scumpii mei, plin de bucurie și de armonie, am început să-L mărturisesc pe Domnul meu și pe Stăpânul meu, care m-a iertat, care m-a primit în brațele Lui și m-a schimbat viața. Și orice copil al lui Dumnezeu pe care Dumnezeu îl cheamă în lucrarea Lui, Dumnezeu îl testează. Dumnezeu îl probează. Dumnezeu îl bagă în cuptor și îl frige și îl arde
Și m-a băgat, scumpii mei, și m-a durut și m-a usturat. De ce? Pentru că a fost foarte multă zgură pe mine, foarte mult păcat, foarte multă neliciuire. Și Dumnezeu m-a băgat acolo și m-a durut și m-a usturat. Dar îi mulțumesc, acum sunt un om fericit. Slăvit să fie numele. Și a Lui să fie gloria și slava și cinstea. Și știți de ce sunt fericit? Pentru că dumneavoastră sunteți în seara aceasta. Și dumneavoastră sunteți fericirea mea. Și vreau să vă spun cum a pus Dumnezeu la probă. Am avut un copilaș Ciprian de 6 ani. Și era lipit de inima mea și venea cu mine împreună să-L vestim pe Domnul Iisus Hristos. Și a venit ceasul și clipa când Dumnezeu ne l-a smuls din brațele mele și l-a luat acolo la El. Și a fost foarte mare durere pentru soția mea, pentru că ea a suferit cel mai mult și vreau să-i mulțumesc în numele Lui Iisus. Și vreau ca să fie cea mai prețuită femeie de pe pământul acesta pentru mine și cea mai frumoasă. Și vreau să mă stăruiesc ca să am o familie cu adevărat, așa cum îi place lui Dumnezeu. Și atunci când Dumnezeu m-a trecut prin cuptorul acesta, a fost greu. Pentru că noi oamenii avem tendința întotdeauna să judecăm. Avem tendința întotdeauna să dăm cu pietre și cu bolovani. Avem tendința să spunem așa-i trebuie. Și a fost o durere așa de mare. Am zis, Doamne, dacă Tu vrei să lucrezi așa cu mine, ajută-mă să accept. Și am fost luat, scumpii mei, după accident, pentru că am vrut să fac ceva pentru țara mea și pentru semenii mei. Și am fost dus acolo în deal la psihiatrie. Și am fost pus în fața domnei doctor Don. Și eram cu Biblia în mână. Și am spus următoarea întrebare: ce vreți, Doamne? Și m-a luat scumpii mei și m-a băgat la închiș. Și mi-a făcut acel tratament de medicamente. Și am fost inconștient acolo la închiș între acei oameni bolnavi, până când copilașul meu a fost înmormântat și s-a terminat această lucrare și atunci Dumnezeu m-a scos de acolo și m-a spus la liberi. Și soția mea a fost foarte tandră și foarte sensibilă, pentru că toți a spus: acum este momentul să divorțezi de el. Acum este momentul să-l părăsești. Tu nu vezi că este fanatic, tu nu vezi că este nebun. Dar ea a fost credincioasă lui Dumnezeu, slăvit să-i fie numele. Și a fost alături de mine și Dumnezeu ne-a dat biruință. Și cu ocazia aceasta vreau să închei această mărturie și rog pe fratele Teo